Bun găsit, dragi vărsători, la bonusul lunii martie. Dragii mei, voi transmite primele mesaje prin intermediul oracolului îngerilor. Ce vor îngerii tăi să afli? De asemenea, îți reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în zodia vărsătorului. Mă concentrez în acest moment pentru luna martie, suflete dragi, să vedem ce anume transmit îngerii. Acesta este mesajul tău, dar mi se transmite foarte clar că aceștia vor să transmită ceva în plus pentru tine, să vedem despre ce este vorba. Știm că vărsătorul întotdeauna are nevoie de mai multe informații și de mai multe lămuriri. Da. Chiar ai primit mai multe informații. Primul mesaj transmis din partea lor spune că nu ai de ce să-ți faci griji. Ești în siguranță și această situație este sub controlul perfect al providenței divine și al ordinii universale. Strecoară doar gânduri și emoții pline de iubire în această situație pentru a te asigura că cel mai bun rezultat posibil va apărea fără efort. Primul aspect important pentru tine, dragă vărsător, este că îngerii pot să vadă că tu în mintea ta, în gândurile tale, cum ești un semn de aer, îți faci poate prea multe griji. Pentru asta ei spun că tu ești în siguranță și că în situația dată pentru care tu poți să simți această teamă sau această nesiguranță, este momentul să strecori gânduri de iubire, dragoste, bineînțeles ca la urmă să apară acest rezultat fără un efort anume. Un alt mesaj pentru tine este acela că tu ai dăruit mult în ultima vreme și că a venit vremea să primești. Fă-ți timp să te răsplătești în mod semnificativ. Acest echilibru între a dărui și a primi este esențial pentru a-ți menține energia, starea de spirit și motivația la un nivel suficient de ridicat. Îngerii doresc să-ți amintească pur și simplu să te răsplătești mai mult în luna martie și să faci ceea ce ție îți place cel mai mult, ceea ce pe tine te pasionează, să prestezi atenție asupra energiei tale, ca în acest mod să poți să îți păstrezi starea de spirit și motivația la un nivel suficient de ridicat. Încă un mesaj care are legătură cu primul mesaj spune: eliberează-te și lasă-te în voie. Revărsăm asupra ta, dragă vărsător, binecuvântările unei iubiri strălucitoare. Deschide-ți brațele și eliberează-te de provocările pe care tu le ții strânse în mâini. Deschide-ți mâinile, brațele și inima către iubirea și ajutorul nostru. Primești ghidare spirituală esențială, ajutor, eliberează-te, deschideți larg brațele, mâinile, da? Pentru că aceștia să poate să reverse asupra ta toate acele binecuvântări pe care aceștia le au pregătite pentru tine. Eu sunt foarte sigură că ceva bun trebuie să aibă loc în luna martie pentru tine, dragă vărsător. În sfârșit te lași în voie, în sfârșit te eliberezi și în sfârșit a sosit vremea ca tu să primești ceva, să simți această răsplată. Iar acum să vedem care este vibrația, energia tarotului. Folosesc pentru tine tarotul spiritual care este conectat la îngeri. Mă concentrez și să vedem ce anume pe tine te așteaptă în această perioadă. Luând în considerare ca întotdeauna prima carte care are legătură cu persoana ta. Ok, suflete dragi, să vedem acum prima carte pentru tine din acest pachet. În luna martie avem optul de bâte. Wow, această carte pe care tu o vezi în imagine, ea reprezintă foarte clar
energia ta și se poate observa că acesta este unul dintre motivele pentru care tu, suflet drag, te simți în acest mod. Faptul că pot să văd că deodată pare că mai multe situații s-au întâmplat. Cartea aceasta vorbește despre lucruri care s-au îndreptat direct spre tine într-o mare viteză. Vești, noutăți, comunicare, vești surprinzătoare, mai multe situații deodată. Deci atunci când conectăm cu optul de bâte, înseamnă că atenția vărsătorului a fost concentrată pe mai multe direcții cu putință, ca și cum că tu ai fost nevoit să faci mai multe lucruri deodată, să prestezi o anumită atenție și deodată au fost și anumite aspecte care s-au deblocat în viața ta și care te-au lăsat ușor surprinsă. Un lucru pe care vreau să-l menționez este faptul că începem cu numărul 8. Este un număr puternic, dădător de vibrație foarte înaltă, ceea ce înseamnă că luna martie se prezintă pentru tine cu mai multe rezolvări deodată. Începi această lună cu bucurie, începi cu un mare entuziasm, este ceva care îți ridică vibrația și, bineînțeles, pot să văd foarte multe culori în jurul tău, ceea ce este de bine. Aici avem o altă carte, suflet drag, cartea cu numărul 20. Aici vorbim despre Îngerul Judecății. Este o carte a învierii, a regenerării în general și vine sub influența foarte clară cea a Arhanghelului Jeremiel. Exact așa cum se aude. Dacă simți și dacă ai simțit o ghidare foarte puternică în legătură cu acest arhanghel, poți să te duci să cauți informații despre el. Trebuie să știi că pe toată durata lunii martie te va sprijini, te va ghida, te va ajuta ca în acest mod să poți să înțelegi mai bine situația ta actuală, vei fi condus 100% spre o ascensiune în viața ta favorabilă, dată fiind de mai mulți factori care, bineînțeles, se manifestă cu mare forță și cu mare rapiditate. Este timpul, spune această carte, de a te mișca într-o nouă direcție, într-o nouă și cu total direcție, după cum această vibrație ne indică în acest moment. Un cuplu care poate să treacă prin schimbări importante, sufletul tău pereche, tu împreună cu persoana sufletului tău sunteți complet pregătiți pentru un nou salt, pentru un alt nivel al vieții. Dacă, de exemplu, tu ai simțit provocări în ultima perioadă, trebuie să știi că acele provocări în curând, pas cu pas, le vei lăsa în urma ta. Deci, clar, atunci când Îngerul Judecății își face resimțită prezența, cum se întâmplă pe calea ta cu numărul 20, este clar că aici vorbim despre ajutor divin, intervenție divină, ghidare, călăuzire. Deci cuplul vostru, adică tu împreună cu sufletul tău pereche sau cu persoana ta de interes, sunteți sub această protecție importantă spirituală care vă ghidează, care vă ajută și care vă oferă soluțiile și răspunsurile la fiecare întrebare sau la fiecare îndoială pe care tu poți să o ai. Următorul mesaj pentru tine apare Cartea Abundenței. Wow! Lucrurile sunt pe cale să se îmbunătățească. Ți se cere doar atât să înțelegi că ceea ce ție ți se întâmplă în acest moment nu este pe termen scurt, este pe termen lung. Întotdeauna trebuie să gândim în mare, trebuie să ne gândim la evoluție, la viitor, trebuie să trăim în prezent. Nu trebuie să punem foarte multă îngrijorare în ceea ce privește viitorul, dar este esențial și este atât de important să faci planuri, să îți poți imagina ceea ce tu dorești sau spre ce anume tu vrei să te îndrepți în următoarea perioadă sau ce anume tu dorești să devii în următoarea perioadă.
Este un timp în luna martie prin care tu conectezi cu abundența din mai multe puncte de vedere sau din mai multe aspecte, prin care pas cu pas începi să vezi totul dintr-o perspectivă mai pozitivă, ceva care nu este vorba doar de o imaginație, este vorba de ceva ce pas cu pas începe să se întâmple în viața ta. Momentul acela în care tu crești, în care tu vezi expansiune, vezi progres, vezi că planurile tale încep să capete contur, suflet drag, aici avem cavalerul de bâte care are o conexiune importantă cu timpul, care acesta este extrem de esențial. Putem să vedem faptul că cavalerul acesta de bâte vorbește despre acțiune, grijă, prudență, pasiune, interes. Am putea chiar spune, poate chiar grabă, da? Putem să spunem și în felul acesta. În momentul în care, cum se întâmplă pe calea ta, în luna martie apare cavalerul acesta de bâte, este aducătorul veștilor, este cel care aduce foarte clar schimbarea, este vorba despre schimbarea aceea pe care tu ți-o dorești, parcă tu ești dintr-o fază de ca și cum te-ai simțit, ca și cum ai fi fost adormit și acum te dezmorțești, practic prin prezența cavalerului de bâte. Putem să vedem aici ceva care leagă cumva anumite evenimente, adică eveniment după eveniment, situație după situație, circumstanță, schimbare, putere, manifestare. Avem două cărți în plus, aici avem Soarele din Arcanele Majore, cartea cu numărul 19, prin forța și prin energia Arhanghelului Uriel. Suflet drag, după cum poți observa în luna martie, Soarele va străluci foarte puternic pe calea ta, cu siguranță intri într-un moment de expansiune, schimbare. Se întâmplă ceva benefic pe calea vieții tale, iar această carte vorbește despre ceea ce va veni. Cu siguranță tot ceea ce transmit în această etalare are legătură cu tine și are legătură cu încrederea ta, pozitivitatea, gândirea pozitivă. A gândi foarte pozitiv este esențial. Pot să văd extrem de multă bucurie pentru că soarele în esență este cel care aduce viața. Și aici cartea aceasta vorbește despre faptul că pur și simplu te activează, te trezește la viață, te conectează la adevărul tău principal, la dragoste, la succes și în special la lucrurile care ție personal îți plac. Soarele deseori mai este văzută și cartea dragostei. Avem o altă carte, Asul de bâte, o nouă șansă, o nouă oportunitate în special pentru vărsătorii singuri. Aici vedem un progres în planul profesional pentru cei care aveți un job la momentul actual, o schimbare nouă semnificativă în viața ta, o idee pe care tu reușești să o pui în practică, ceva pentru care te simți complet inspirat sau poate să fie vorba și despre ceva care se poate prezenta, fie poate printr-o altă persoană, fie poate prin o altă energie, pentru că acest as de bâte aduce începutul, aduce înnoirea. Putem să spunem chiar că va aduce primăvara, practic, în viața ta, în casa ta, în sufletul tău. O altă carte pe care o simt așa că trebuie să o transmit, cea a Regelui de Cupe. Vărsătorul va deschide inima sa, dar va fi o conexiune între minte și suflet, de tot ceea ce pe tine la nivel personal te înconjoară. Și aici vedem ca și cum că toate lucrurile încep pas cu pas să se clarifice. Aici se vede o clarificare în calea vieții tale în această perioadă. Deci
Regele de cupe este cel care conectează cu creativitatea, pasiunile firești de zi cu zi, conectează cu plăcerile vieții. Acolo în imagine vedem ca și cum că regele de bâte se află direct în apă. Apa simbolizează vindecare, purificare. Este o carte care vorbește despre respect, despre adevăr, despre sentimente reale, interioare, despre ceea ce este adevărat pentru tine sau ceea ce este adevăr și, bineînțeles, de ceea ce tu simți realmente în sufletul tău, pentru că, așa cum am spus încă de la bun începutul acestei deschideri, evenimente în viața vărsătorului care se deschid cu o maximă rapiditate este această carte cu care tu deschizi optul de bâte. Și aici prezintă în poziția ta o conexiune reală cu forța Universului, care cumva, fără ca să fie neapărat nevoie de propria ta intervenție, lucrurile încep pas cu pas să se miște. Da? Deci asta la nivel energetic, la nivel vibrațional și asta prin anumite situații pe care tu le vezi, prin care tu le poți conștientiza. Haideți să întrebăm prin oracolul îngerilor anumite răspunsuri din partea lor, dacă, de exemplu, ai nevoie să știi mai mult sau, de exemplu, dacă există o anumită situație pe care eu acum n-am reușit să o pot transmite, să ți-o pot clarifica. Primul răspuns din partea lor spune: în orice fel de situație a vieții tale sau în legătură cu la ceea ce tu te gândești astăzi în prezent, este foarte bine să îți asculți intuiția. Ascultă-ți vocea lăuntrică, pentru că acolo sălășește adevărul. Observă, răspunsul este foarte clar din partea lor. Intuiția ta, dragă vărsător, va fi la cote maxime. Este foarte bine să-ți asculți intuiția. Îngerul pe care îl vedem în imagine susține un glob verde. Da? Deci verdele înseamnă prosperitate, abundență, sănătate. Poate să fie ceva legat de corpul tău, de sănătatea ta. Haideți să vedem mai departe. Aici avem cartea care spune ceva care ție îți servește. Da? Deci be asertiv, care eu așa o identific ca o carte care descoperă în calea vărsătorului poate anumite măști, ceva ce tu începi să vezi, ceva ce tu începi să descoperi în tine sau poate și în ceilalți sau cu persoanele cu care tu conectezi. Descoperi mai mult sau mult mai bine ce anume îți folosește, ce anume îți este ție la nivel personal de folos. Vibrația este una extraordinară, este o vibrație foarte, foarte înaltă și aici avem o situație care la nivel personal, intuitiv, emoțional, anunță extrem de clar îngerii că se va îmbunătăți. Adică aici se vede o recuperare, da? Deci o revenire, o recuperare, pentru că această carte transmite foarte multă bucurie, entuziasm, ca și cum un sentiment de înnoire, regenerare, transformare. Iar acum, suflete dragi, să vedem cu oracolul cristalelor de apă. Voi extrage pentru tine în luna martie un cristal de apă. Este un cristal vindecător la nivel energetic și de ajutor, de protecție, pe care tu îl poți atașa lângă primul cristal pe care l-am transmis din horoscopul principal, general al lunii martie. La zodia vărsător, să vedem, dragii mei, cristalul transmis este cel care s-a format din cuvântul venerație, sub energia înțelepciunii. Putem să vedem aici culoarea albastră, conexiune foarte importantă cu energia apei pentru tine și aici avem cristalul care s-a format din acest cuvânt venerație. Deci este un cuvânt înălțător, este un cuvânt pozitiv, după cum poți observa, pentru că forma este spectaculoasă, este minunată. Dragii mei, am ajuns la finalul acestei citiri bonus a lunii martie.
Dacă ți-a plăcut, poți să dai un like, apreciez din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea. Îți mulțumesc din suflet că distribui acest material, este esențial să ajungă la cât mai multe suflete posibile. Te invit să te abonezi, apasă clopoțelul pentru a primi notificările. Sau alătură-te ca membrul canalului dacă dorești asta. Vă îmbrățișez, să fiți bine, să aveți o lună binecuvântată în luna martie, pentru că este prima lună de primăvară, și să ne vedem cu bine, dragii mei, la o nouă citire. Numai bine, dragii mei vărsători!